despre oameni cu poveste care au ceva de spus. Plus valoare. Ciprian Lupu și George Baltă, doi prieteni, și unul dintre motivele pentru care am început acest proiect, la modul când visam acum ceva timp, cu mai mult timp în urmă, să fac această serie de podcasturi, unul dintre episoadele la care visam era ăsta și nu e niciun fel de glumă. Și acum mă bucur că se întâmplă și sper ca cei care nu vă cunosc deja să înțeleagă după discuția noastră de ce mă bucur că se întâmplă acest lucru. Și ca să... Nu vreau să fac o prezentare clasică, dar până la prezentare am genericul acestui podcast susținut de Backstage Systems și vreau să vă introduc în povestea mea, cumva neținând cont de cronologie. Și o să-l întreb pe George de ce a trecut de curând printr-o operație, sau mai bine spus, cu ce l-ajută mai mult acea operație. Salut, Radu, mulțumesc pentru invitație. Neglijență, să zic așa. Niște probleme apărute în trecut, pe vremea când făceam rugby și netratate corespunzător. Recidivă în 2017, de când am început să alerg la curse de maraton în scaunul cu rotile. Și pare că anul ăsta a cedat și a trebuit să ajung la cuțit, în ghilimele, să spun așa. De fapt, a fost o operație artroscopică foarte simplă și sper eu cu recuperare să elimin de tot problema asta. Mi-ai ridicat-o la fileu. Odată ai precizat de rugby și o să ajungem și la domeniul ăla, și e foarte bine că ai precizat de cursele de maraton la care tu alergi în scaun rulant și o să ajungem și la... Și acum, ca să-l introduc și pe Ciprian în poveste, pe el trebuie să-l felicit pentru un titlu de campion național și îl las pe el să ne spună despre ce este vorba. Hai să vedem față de invitații pe care i-ai avut până acum cât plus valoare ți aducem noi. Eu zic să nu-ți faci griji pe partea asta. Cel puțin la nivel de exemplu, că de asta am și spus că mi-am dorit foarte mult să fac episodul ăsta. Eu zic că voi doi, și individual și împreună, sunteți un exemplu cu adevărat de luat în seamă pentru oameni. La nivel de voință, la nivel de cum să te mobilizezi la nivel psihic și mai multe chestii. Dar le vom lua pas cu pas. Să răspund și la întrebare acum. Că de când m-am apucat să particip la curse, tu știi foarte bine că toată lumea venea la mine și îmi zicea: lasă că tu oricum ești campion, ce contează? Că sunt mulți care și-ar dori să facă ceea ce faci tu și nu reușesc. Dar precizează și ce curse, ca să fie clară situația. Curse din Campionatul Național de Viteză în Coastă și mai nou, acum în ultimul an, dedicat, să spun, integral participării în Campionatul Național de Raliuri. Perfect. Și știi că nu mă mulțumea niciodată simplu fapt că toată lumea îmi spunea: las că oricum ești campion, oricum ești campion. După sezonul ăsta în care mi-am concentrat absolut toate eforturile către participarea în Campionatul Național de Raliuri, împreună cu Andrei, copilotul meu, am devenit campion național la categoria debutanților. Aici pot să fac o paranteză, ca să nu se supere nimeni pe tine, mai ales dintre cunoscători, să zic așa. Tu erai la al 3-lea sezon, mă refer de participări în Campionatul Național de Raliuri? Nu, am avut în 2019 două one eventuri, dintre care prima a fost împreună cu tine. Așa. În 2020 am mai avut două participări, dar... Păi nu, că vreau eu să amintesc de regula aia. Regula e simplă. Ești debutant atâta timp cât nu faci 4 etape într-un sezon. Da. Și atunci, pentru cei care au contestat în vreun fel acel titlu, ținând cont că tu nu ai făcut în niciuna în 4 etape, se consideră 2021 sezonul tău de debutant cu acte în regulă. Exact. Unde ai reușit să devii și campion național. Bine, pe lângă asta, dacă tot e să vorbim de aspectul ăsta, gândește-te, adică așa s-au legat lucrurile și a trebuit să demonstrez că pot să particip la raliuri, știi? Cum ar fi fost să mă apuc în 2021
fără niciun start la nicio etapă de raliu, să mă prezint la start. Cam ce discuții ar fi ieșit atunci, știi? Și acum trebuie să atingem subiectul cel mai sensibil. Că există o particularitate în cazul vostru și la Ciprian și la George. Voi sunteți utilizatori de scaun rulant. Să trecem repede peste momentul ăsta, că poate e mai delicat și pentru voi. Cum s-a ajuns în acest punct? Cine vrea să înceapă? Hai, George, ca să facem ping-pong așa. Da, n-am nicio problemă să vorbesc despre asta. De 15 ani tot merg și vorbesc și povestesc despre povestea mea, despre ce am pățit. 10 ani de rugby de performanță, până în 2006, când într-un meci, mai erau vreo 10 minute din meciul acela, într-o grămadă ordonată, am primit o lovitură în ceafă, bărbia mi-a fost înfiptă în piept, am căzut pe spate și medicii mi-au confirmat traumatism vertebromedular cervical, adică mai pe românește coroana ruptă în zona gâtului, și 3 ore de trăit, dar S-au transformat în mai s-au mult. transformat în 15 ani și cu rost, ca să zic așa. Și că cu de-aia rost. suntem aici. Da, Sau îmi da, place da. să cred că de-aia suntem aici. La mine a fost un incident foarte stupid, sincer. Ca cele mai multe. Ca cele mai multe, da. Am alergat efectiv de pe nisip, de pe plajă în apă. Din alergare am sărit, s-a retras valul, a fost apa de mică adâncime, am lovit cu capul fundul mării și aia a fost. Acolo am rămas. Să precizăm că asta se întâmpla la vârsta de 18 ani, nu? Da, uite, deja am jumătate din viață trăită pe picioare, jumătate pe roți. Păi alunecă mai rapid, așa, nu? Ca să facem haz de necaz. Deci la 18 ani și mai un detaliu, ca să... Nu vreau să fim dramatici, dar poate lumea înțelege de la exemple dintre astea că aia că nu mi se poate întâmpla nimeni, mie e o mare prostie. Erai în prima zi de concediu. la mare. Efectiv, prima zi de concediu, prima zi pe banii mei, fără părinți, lucrasem ca și să-mi pot lua liber și să am bani de concediu. Am ajuns în noaptea cu trenul, că erau anii 2002, n-aveam mașini. Și ne-am cazat, am fost de dimineață relativ exact în același loc. La prânz ne-am dus, am mâncat, am dormit un pic și după aia, după masă, după somn, ăsta a fost și motivul pentru care am vrut să intru repede în apă, ca să-mi sară somnul. Și de acolo a fost practic o bifurcație în Y, știi? Că sunt foarte multe povești dintre alea când ai de ales o cale. Acolo n-ai ales-o tu, dar a trebuit să te duci pe una dintre cărări, să zic. N-am ales-o eu, dar după aia zic eu că am asfaltat cărarea. Da, păi, uite, vezi, de asta mi-am dorit foarte mult să se întâmple acest episod, să zic așa, pentru că și o să repet poate de mai multe ori chestia asta, prin ce ați reușit după, sunteți un exemplu și pentru cei care nu au o situație specială, dar mai ales pentru cei care, dintr-un motiv sau altul, au ajuns într-o situație similară. Practic, noi am învățat, am luat-o de la zero. În momentul accidentului, tot, să învățăm să mâncăm, să ne spălăm. Ce înseamnă să iei de la zero? Că pentru cei care se uită și poate n-au interacționat cu nimeni, am învățat mai mult de la Ciprian, că am stat mai mult împreună, dar am învățat multe chestii și o să dau exemplul ăsta pe care l-am dat de mai multe ori. Noi am participat împreună în 2019, nu? La Sibiu, la o competiție auto, la debutul Ciprian în Campionatul Național de Raliuri și atunci am învățat o chestie care poate pare banală din exterior, dar el m-a învățat că aproape niciuna dintre rampele de la trotuare, rampele de acces pentru scaune rulante, nu sunt conforme și chiar că cu mici excepții, aproape niciuna dintre rampele construite la instituții, hoteluri sau alte clădiri. Bine, când ne referim la rampe, nu sunt făcute doar pentru persoane cu dizabilități. Știu, dar... Sunt mămici cu copii care au nevoie de un acces mult mai facil, mult mai ușor. Dar când am spus că am luat-o de la zero, practic a trebuit, paralizați de la gât în jos, a trebuit să învățăm tot, să ne mișcăm mâinile, să devenim cât mai independenți. De la spălat, mâncat, îmbrăcat și deplasat cu scaunul cu rotile. Și
la tine, George, știu că e... De fapt, cred că amândoi ați avut momente când, în loc să fiți încurajați, când aveați mai multă nevoie, nu? Au venit câte unii și v-au dat așa cu toporul în cap, de parcă mai aveați nevoie de o lovitură. Păi e Apropo mentalitatea de asta... cum se abordează o situație de asta, chiar și în mediul medical, din păcate. E un șoc pentru toată lumea când un apropiat de-al tău ajunge într-un scaun cu rotile sau are un accident. Și majoritatea din jurul nostru, cel puțin din jurul meu, au venit cu mila aia, vai, săracul, și cu lacrimi în ochi, ce o să faci tu de acum încolo, vai, ce blestem pe tine. Și eu mi-am dat seama cam de la început că persoanele astea nu fac bine în viața mea și că o să mă țină pe loc sau o să mă tragă în jos. Și am început să elimin. Fie că au fost membrii ai familiei, fie că au fost prieteni, am spus că nu am nevoie de așa ceva în viață. Am nevoie de oameni puternici care să mă încurajeze, să mergem mai departe și pe care să încurajez și eu la rândul meu să fim puternici, să mergem înainte. Dar chestia aia cu ți s-au mai dat 3 ore de trăit, tu când ai aflat-o? Sau mă rog, cui a fost comunicată? Și cât de finuț ca să... Nu au fost deloc finuți. Medicii au fost direcți cu părinții mei. Ei au primit vestea asta. La ceva timp, după ce m-au stabilizat, am aflat și eu de ea. Dar mi se pare mult mai ok, din punctul meu de vedere, ca medic să vii să-i spui omului în față că e destul de grav și să nu vii să-i vinzi gogoși și să-i spui că da, domne, e bine, lasă că o să te faci bine. Asta este treaba psihologului, el știe cel mai bine cum să pună problema să te ridice, să zic așa din nou. Dar din ce știu eu, niciunul dintre voi n-a avut parte de acel psiholog cu har din prima, nu? Niciunul n-a fost... Eu n-am avut, dar dacă mă uit în urmă, m-ar fi ajutat mai mult, sincer. Acum mi-am deschis și eu mintea mai mult, știi? Da, practic. Acum fac terapie cum psiholog, e adevărat, pentru pregătirea sportivă. Și ajută. Deci nu e cum fug mulți dintre români de psiholog, confundându-l de multe ori cu psihiatru, știi? E încă un exemplu că n-ar trebui să fugi de el, nu? Asta și că și psihiatrul ajută foarte mult. La un moment dat, când ajungi într-un punct, el e acolo să te ajute. Psihiatrul nu este pentru nebuni, psihologul nu este pentru nebuni. Este o terapie care trebuie făcută. Și cum a spus și Ciprian, sunt psihologi specializați pe psihologie sportivă sau pentru alte traume. Da. Avem nevoie de oameni ăștia în viața noastră, adică nu trebuie să fugim de ei. Din păcate, în situații similare cu situația pe care ați traversat-o voi, și aș vrea scurt să mai punctăm o dată la ce vârstă s-a întâmplat, iarăși, pentru că foarte multă lume are senzația că nu poate păți nimic rău în viață, știi, mai ales când suntem tineri. Avem așa la Ciprian la 18 ani și la tine la... A mine la 20. Exact, practic când începe viața, să zicem așa. Unii când ajung într-o situație între asta medicală delicată și care după aia are urmări pe termen lung, probabil cedează. Sunt multe cazuri de oameni care se izolează. Voi ați reușit, poate nu fix din momentul ăla, dar simplu fapt că suntem acum aici și avem niște subiecte foarte frumoase de discuție, ați reușit să depășiți cu brio, aș puncta, situația aia. Dar ca să depășim momentul ăsta așa mai poate lacrimogen, cât de greu a fost să acceptați noul drum, să zic așa? Nu știu că acum dacă... A fost o perioadă dificilă, îți dai seama, din toate punctele de vedere, dar sincer acum dacă stau să mă uit în spate, știi, corpul are capacitatea asta de a face el ceva acolo să te ajute să treci peste traume, știi? Și parcă acum dacă mă uit în spate nu mi se mai pare chiar atât de dramatic cum a fost, dar n-a fost ușor. Dar parcă nici nu erau de la început. Bine, acum jos părerea pentru capacitatea voastră de adaptare și de asta tot spun și o să zic, poate repetitiv, o să supere lumea, dar tocmai ăsta e exemplu pe care eu cred că îl dați. Și repet, nu doar celor care trec prin momente dificile. Bun. Cred că am avut noroc de oameni în jurul nostru care ne-au susținut, familie și de ajutor de specialitate, cum
la un moment dat am dat de psihologul la bun care a știut cum să ne scoată. Și mai derulând așa, ca să nu o luăm chiar zi cu zi, ca să spun așa, fiecare și-a găsit cel puțin câte o pasiune, să zic, nu? Unul e cu mașinile și o să ajungem... Dar până să ajungem la asta cu mașinile și cu bicicleta, mai e o chestie foarte faină pe care aș vrea să o punctez. Știu că tu făceai școala de șofer, nu? Dar n-apucasei să... Făcusem de profesionist și pe camion și n-am... Dar n-apucasei să dai examen. Da, aș fi avut timp, dar am lălăit-o. Da. Iar tu nu aveai permis. Nu, și nici nu-mi doream. Dar s-a întâmplat ca ambii să dați examen, să faceți, școală și să dați examen și să le dovediți și altora că se poate. Pe și că se poate adaptată. trece. Da. Tu cum ai? Știu că, exact, știu povestea asta că nu ți-ai dorit, dar a fost o întâmplare și acum îți pare bine, nu? Da, îmi pare bine, pentru că mi-a dat o independență super mare mașina asta, mă descurc super bine. M-a sunat doamna Roxana Ciuculescu, care este imaginea unei școli de șoferi și m-a întrebat dacă vreau să fac școala, pentru că școala de șoferi respectivă are mașini adaptate. Și am zis, bă, n-am nimic de pierdut. Deja eram la momentul în care eram super deschis, acceptam orice, nu mai eram nou menul ăla de după accident. M-am dus fără niciun stres că o să dezamăgesc pe cineva, că dacă nu iau examenul, dacă nu, niciun stres n-am avut. Am făcut școala de șoferi și examenul luat din prima și mă super bucur pentru că am avut... A apărut momentul ăsta în viața mea ca să îmi dea o independență mai mare, un grad de independență. Și aici, ca să precizăm pentru cei care poate nu vizualizează exact ce înseamnă, voi conduceți niște mașini adaptate Practic doar cu mâinile. pentru a fi controlate cu mâinile. Da. Inclusiv accelerație, frână, sunt transmisii automate, nu e cazul, dar toate manevrele sunt efectuate cu mâinile. Și mai mult, așa, din ce am observat eu, sunteți și șoferi dintre ea serioși, așa, precauți, care semnalizați, care sunteți atenți ce faceți, nu? Da, este o responsabilitate foarte mare atunci când te urci la volan și nu este doar despre noi în trafic, este și despre cei din jurul nostru. Păcat că nu înțeleg toți chestia asta. Da, și păcat, cum am spus tu la început, pleacă de acasă cu gândul că mie nu mi se poate întâmpla și nu-și pun centura, nu au grijă de cei care se urcă în mașină la ei. Trebuie să fim responsabili la volan. La tine a fost cumva, deci tu aveai pornirea asta, făcusei ore, chiar voiai să devii mai mult decât un simplu șofer, da? Vizai mai multe categorii. S-a pus o pauză la un moment dat, câțiva ani, nu? Da, vreo 5. Și după aia ți-ai îndeplinit visul. Adică te-ai dus și la examen într-un final, nu? M-am dus și la examen, dar a trebuit să... Am cumpărat o mașină din Germania, a trebuit să îi pun dublă comandă pe lângă comenzile mele, pentru că în Brașov în 2007 nu exista nicio mașină adaptată pentru școala de șoferi și am avut și acolo o grămadă de umblat și foarte multe acte de obținut și așa mai departe. A fost cineva în punctul ăla să-ți fi zis, bă, nu te complica, că nu e cazul? Sau cumva ai fost susținut în demersul ăsta? Ce? Inclusiv prietenii mei ziceau, bă, ești tu sigur că poți conduci? Are rost? Da, știi cum e, exact ca și când m-am apucat de curse, nu poți să-i judeci de pe oameni, că nu au cunoștință de cauză, știi? Și cred că o problemă a fost și la medicul care îți dă avizul, știi? Mediul neurolog. Pentru că nu erau obișnuiți în perioada aia ca cineva cu dizabilități să poată conduce o mașină. Nu îi vedeai. Nu știai despre ei. Și cum adică tu ești paralizat? În România, să punctăm. Că în România, că dacă în te uiți alte prin țări, alte țări, oamenii au fost mai deschiși. te uiți precis când vezi ce fel de adaptare au pe mașini. Adică... Și acum aș fi vrut să vorbim puțin de partea sportivă, de pilotajul sportiv, dar până la aia, pentru că cred eu că e momentul potrivit, mai e încă o chestie pe care am învățat-o de la voi, e legată de locurile de parcare speciale, să zic așa. Și știu că pare ceva banal să amintim despre ele, dar trăim într-o țară unde astea sunt terfelite, călcate în picioare și de cele mai multe ori bagiocorite. Știu că e un termen poate prea... De ce există locuri de parcare dedicate
persoanelor cu dizabilități. Și nu neapărat în scaun rulant, pot fi și alte dizabilități. Nu pare deloc banal, pentru că, uite, sincer, zilele trecute m-am întors din Germania și în aeroport în Germania singurele persoane care foloseau toaleta special destinată erau conaționalii noștri. Păi exact de asta vreau să punctez, că o chestie apare în banală, locuri de parcare. Eu cred că nu e înțeleasă, pur și simplu. Ok, există și răutate, dar pur și simplu sunt unii care nu înțeleg de ce ar trebui lăsate locurile alea libere, care, dacă sunt după standarde, sunt mai aproape de intrările, nu? Din centre comerciale, eu știu, instituții, mall-uri, hoteluri, unde sunt ceva mai largi și dacă unii nu știu de ce, pentru simplu fapt că e nevoie să deschizi larg portiera, să scoți scaunul din mașină, să te transferi în el, nu? Sau cum e? Da. Adică sunt niște lucruri... Da, și motivul pentru care sunt mai apropiate de intrări nu e că ne-ar fi nouă lene să ne deplasăm, ci pentru că străbătând toată parcarea, că n-am avea o problemă să facem asta, nici eu, nici George, ne folosindu-ne de toată înălțimea cu care ne-am născut, suntem mai greu de observat. Da, și plus de asta, cred că ocupi un spațiu pe care circulă mașinile și nu, dacă ai venit dintr-un colț. Practic suntem expuși două riscuri majore. Unul, să nu te vadă cel care iese din parcare să dea peste tine și doi, să mergi pe șosea, pe drum, unde vin mașini din față și din spate, deci ești expus unui risc. Să nu fim convins că ați avut amândoi discuții cu persoane care au parcat acolo și nu înțelegeau de ce le faceți observații, nu? Da, în cazul meu s-a dus mai mult discuții, s-a dus un pic spre bătaie, bine că am fost însoțit de colegii mei de la Ruibi și s-au mai potorit spiritele, dar asta este mentalitatea la noi. Din păcate suntem doi dintre cei puțini care facem ceva în sensul ăsta, strigăm, avem curajul să deschidem gura, să atragem atenția acestui aspect, parcările și... Da. Am mers și foarte mult timp, sincer, pe premiza, oamenii nu știu, hai să încercăm să facem campanii, să în continuare facem asta, dar la urma urmei nimeni din țările civilizate n-au ajuns civilizați că și-au dorit. Au ajuns civilizați pentru că așa sunt legile și sunt respectate și impuse. E foarte simplu dacă te duce și în România la un mare centru comercial într-o perioadă aglomerată, că sărbători, că e weekend, și pur și simplu ai da niște amenzi care ar fi și forțate de împrejurări să fie plătite, niște amenzi mai mari celor care opresc acolo, deși de multe ori am zis că uneori e neștiință, dar de multe ori e și nesimțire. Nesimțire, clar. De cele mai multe ori nesimțire. Da, locuri ar mai fi, dar exact ce vă avantajează pe voi că sunt mai aproape de intrări ca să vă protejeze suplimentar, e avantaj și pentru cineva care nu vrea să facă prea mulți pași. Știi cum e? N-are pedometru, nu-l interesează câți pași face. Ei, da, mergem la sală, ne facem poze că rupem greutățile, dar ne e lene să ne deplasăm 20 de metri în plus, știi? Bun, acum că am ținut eu să punctăm și asta așa la nivel de, poate știi cum e, se mai deschid câteva minți și învață lumea că poate să parcheze și un pic mai departe. Tu ai dus, Ciprian, pasiunea asta pentru condus care se creiona de dinainte de evenimentul de la 18 ani, ai dus-o un pic mai departe și ai atins latura sportivă, să zic așa. După ce că erai șofer de zi cu zi, apropo, stai, încă o paranteză, că mai e o chestie faină de punctat. Ambii aveți joburi de zi cu zi. Da. Și asta e o chestie importantă. Pentru că sunt alții care cu mai puține griji, să spun așa, nu au deschiderea voastră spre a fi harnici, da? Hai să zic așa. Deci, Ciprian, tu lucrezi la o fundație, nu? Da, la Fundația Motivation. Care se ocupă de... a fost, știi că oarecum primul imbold pe care l-am primit așa să trec peste hopul ăsta a fost exact la fundație. În 2003, în primăvară, când s-au rugat efectiv de mine, hai vino să faci un stagiu de recuperare și acolo am văzut alți tineri exact în situația mea care stăteau singuri și se descurcau și făceau diferite lucruri și ne învățau și pe noi
să le facem asemenea, știi? Practic că era cam singura fundație în perioada aia care, și cred că în continuare, care se ocupă de... Au programe de astea în care te învață cum să te descurci. E o reintegrare, să zic așa, în viața de zi cu zi, dar în condiții altfel decât erai obișnuit. Da, Nu la până la noi impactul a fost și mai mare pentru că îți dai seama, în vremea aia nu era chiar nu existau atât de multe cunoștințe, ca acum nu exista atât de multă deschidere. Cum a zis și George, era totul la un nivel mult mai mic, știi? Și în continuare facem chestia asta. Chiar dacă în perioada asta ne obligă pandemia să limităm anumite proiecte pe care le aveam, dar încercăm să facem cât mai multe. Normal că există și partea aceea a monedei mai puțin neplăcută, pentru că ca să avem parte de sustenabilitate financiară, avem și activitate de vânzări, știi? Iar tu, George, știu o poveste dinainte de a veni moda asta forțată de împrejurări de a fi work from home. Știu o poveste când te-ai angajat, nu știu dacă e același loc de muncă, dar era oricum un job și mi-ai povestit cât de deschiși au fost oamenii ăia de la momentul interviului tău, propriu-zis, până când te-ai dus la job în prima zi full-time, să zic așa. Despre ce era vorba? Da, în 2010 am avut ocazia și norocul să mă angajez într-o multinațională la Orange și era tot ce puteam să fac, să lucrez pe calculator, a picat mănușa, să zic așa, pentru mine. Voiam neapărat să ies din casă, să iau contact cu oamenii, să socializez, pentru că intrasem într-o pasă destul de proastă și am fost la interviu luni și miercuri în prima zi, deja când am ajuns acolo, toată clădirea era adaptată nevoilor mele. De la sala de mese, inclusiv de la dispozitivul unde dai cu legitimația să intri cu badge-ul, era pusă la nivelul meu, absolut tot a fost super adaptat și am fost surprins de deschiderea colegilor de a lucra cu persoane cu dizabilități. Ne mai întâlnim până în momentul la una. Deci ăla a fost un strop de normalitate. Putem să zicem așa. Strop de normalitate, da. De care nu te loveai în fiecare zi, să zic așa. Singurele chestii de care m-am lovit au fost curiozitățile lor, dar n-am avut nicio problemă să vorbesc despre chestia asta. Da, chiar, uite, și asta poate e sensibilă întrebarea asta, da? De exemplu, la tine știam povestea de înainte să ne cunoaștem, pentru că tu ai fost cumva un caz public când s-a întâmplat. Da, nu sunt mulți ribiști care... Da, a fost, să zic așa, mediatizat acel moment. Dar noi, deși ne cunoșteam, mie mi-a luat o perioadă până să-mi fac curaj să te întreb ce s-a întâmplat. Că îmi dau seama că poate pentru foarte mulți e sensibilă întrebarea. Și vreau să vă întreb dacă pentru cei care vă cunosc există această, cum să zic eu, curiozitate și cum se manifestă? Cred că lumea încă are rețineri din punctul ăsta de vedere, știi? La fel, nu cred că a venit cineva să mă întrebe, să ne întrebe ce ai pățit, ba din contră, că dacă văd pe cineva că sare în cap la piscină, mă duc și vrei să ajungi la mine? Ca mine, oprește. Păi da, dar acum poți să înțeleg și pe partea cealaltă, știi? Că te gândești să nu... Voi sunteți doi oameni care aveți o lejeritate în a povesti ce s-a întâmplat, pentru că poate după aia ați și avut un curs al vieții care v-a deschis așa. Sunt ferm convins că sunt și mulți care nu vorbesc cu aceeași lejeritate despre, nu? Asta pentru că nu a avut, mă întorc chiar la ce am spus la început, nu a avut susținere și nu au avut oameni care să-i îndrume spre un psiholog și să se deschidă, să aibă curaj să vorbească despre chestia asta, despre ce au pățit ei. Acum, hai să lăsăm și lipsa de modestie, că ține și de caracterul fiecărei persoane în parte. Corect. Asta e valabil în orice situație. Și că sunt unii pe care îi dărâmă probleme infinit mai mici decât ați avut. Sunt oameni care au probleme și se melantează și spun, da, domne, uite, arată cu degetul că ăla nu face nimic pentru mine și își prinde milă în casă. Sunt oameni care au puterea, cum a spus Ciprian, să treacă peste. Acum, cu
toată răutatea din lume, dar sunt oameni care sunt dărâmați de faptul că n-au putut să-și cumpere un articol vestimentar, că era prea scump, știi? Adică depinde foarte mult. Pe de altă parte, deși ambii fiecare în parte trebuie să reinventeze la un moment dat și asta, voi totuși ați depășit multe bariere. Tu ziceai de Germania, revenim acolo imediat, dar vreau să te întreb pe tine. Vorbeam de mașină și de libertatea pe care ți-o dat. Știu că una dintre plăcerile tale în ultimii ani, sau mă rog, în ultimii ani normal pe care i-am trăit, era să mergi să te duci la concerte, nu? Să mergi prin țară, ai fost la diverse... Am fost la Antol, dar am fost la tot ce înseamnă evenimentele astea de muzică, pentru că... Deci îți cumpărai bilet, te urcai în mașină, mă rog, îți aranjai, că inclusiv și știu de la Ciprian, și să-ți găsești un hotel potrivit e mai complicat decât pare. Da, de regulă când mergi la cât un eveniment ăsta nu mergi singur și când am fost unde nu s-a putut găsi o cazare accesibilă, am și cu 2-3 trepte acolo, pentru că am fost însoțit și a avut cine să mă ajute. Dar da, e puțin mai dificil când nu găsești accesibil. Deci îți place să mergi la evenimente live, să stai în mulțime? Mai nou am văzut că au fost situații când oamenii au înțeles că trebuie să vă primească într-un fel, nu? Cu niște platforme dedicate. Da, eu recunosc că poate sunt și alții, dar eu scriu la tot ce înseamnă evenimente mari, trimit câte un mail și întreb, în primul rând, cum a fost și Never See-ul de acum 3 ani sau când a fost. Am întrebat dacă e accesibil pentru persoane cu dizabilități. A spus la prima ediție nu, dar mulțumim că ne-ai scris, pentru următorul an o să se facă. Iar când am fost următorul an la Never See, am rămas plăcut surprins să văd că erau alei făcute de lemn pe nisip, cu semnul persoane cu dizabilități pe ea, pe unde să știm pe unde să mergem, cum să mergem la scene, la încărcat, brățări și toalete. Dacă pare ceva banal, imaginați-vă cum e să împingi roțile astea pe nisip, da? Adică nicio șansă, nu? Am prieteni buni care m-au înjurat. Deci asta e una dintre plăcerile tale, să mergi la concerte live, nu? Ai fost și la Cluj, ai fost, cred că, și la Summerwell, nu? Cluj, Summerwell, tot ce înseamnă pe București, pe aici, da, tot ce înseamnă concerte mari mă duc, pentru că îmi place, este o energie și, nu știu, lumea care vine acolo nu se mai uită la tine, că te vede printre ei, știi? Și parcă, e și o, cum să spun eu, îmi scap acum, dar e o datorie a noastră, să zic așa, să ne expunem, să ne vadă lumea. Normal. Dar nu e să mă vadă lumea să-mi fac reclamă, e exact ce am zis de la început, arăt că mă pot la nivel distraca. de exemplu. Putem mai mult decât vă imaginați că putem. Da, în 2008 am fost la un meci de rugby în Franța și am rămas blocat când am văzut peste 300 de persoane în scaun cu rotile și alte dizabilități. La un meci de rugby, 300 de persoane. Sunt meciuri în România unde nu se duc 300 de și persoane, la noi nici vezi dacă e gratis. maxim 10 persoane cu dizabilități la un concert, adică... Da. Bine, acum avem noroc, apropo de asta, și cu Arcul de Triunf și cu toate stadioanele noi care s-au construit, că sunt accesibile pentru cei care își doresc să meargă la un meci de fotbal, la un concert. Am avut noroc să le vizitez și Ghencea și Arcul de Triunf, aștept și Rapidul, sunt făcute perfect pentru noi. Există zone unde ai acces direct și se zone, poate sta. toalete destul de aproape, adică nu... Dar e de înțeles, pentru că dacă ne gândim la stadioane care erau construite în România anii 60, 70, poate 80, nu se gândea nimeni atunci la... Ele aveau o toaletă sau două, poate tot stadionul, să fim serioși, adică nu se gândea nimeni la... Iar acum asta e un pas în față. Iar domnul, că dacă lui place să meargă la concerte, domnul și-a făcut o mică vacanță de curând, nu? În Germania. Da. Te-ai dus să bei bere în Germania, recunoaște. Păi e mai ieftin decât să mergi în centru. Decât la Poiana Brașov, zi. Decât la... exclus Poiana Brașov. Tu fiind din Brașov, nu? Nu, dar știi ce te-am întrebat atunci? Chiar cunoscând abilitățile tale de mobilitate, ai fost cu avionul. Da. Și a fost prima dată când mi-am pus problema, da, cum circulă cineva cu avionul? Și mi-a explicat așa foarte pe scurt. Ce înseamnă o călătorie cu avionul? Foarte lejer. Mă urc în mașină în Brașov, ajung în parcare la Otopeni, las mașina, îmi fac check-in-ul, toate formalitățile, că
beneficiez de prioritate. Deci nu stai la coadă, vezi, nu? ăsta e Nu stai la coadă, da? aspectul plăcut Și asistență. al meseriei. Asistență sau asistentă? Eu am prins numai bărbați. Da, în 10 minute efectiv fac toate formalitățile check-in, control, mă duc spre poartă unde aștept ca toată lumea și acolo, pentru că e normal, culoarul în avion nu este atât de larg să pot să intru cu scaunul meu, vin cei de la departamentul special cu un scaun care mă transfer pe el, mă bagă ei în avion și de acolo mă urc pe locul pe care l-am dedicat. Eu am glumit la Și faza suntem cu foarte bere. triști acum că nu ne mai lasă la geam. Nu? Ba da. Nu. Da? Te-a lăsat? Era o regulă ce? la un moment dat sau poate alte companii. Ideea e că dacă se întâmplă ceva fiind la geam, este foarte greu să te scoată, Să te fie sară evacuat, da, în Exact, caz așa de- te pune pe... Dar probabil că nu se aplică la toate Deci companiile. Este foarte, foarte Eu am simplu glumit la să- faza cu berea, dar am vrut să punctăm momentul ăsta pentru că, iată, ține Nu, că doar am de... profitat și de bere, e ok. Ok, ține de niște limite financiare, pentru că poate nu toată lumea își permite, dar ține foarte mult și de, știi, de opririle Hai să fim personale. sincer, biletul de avion dus întors a fost mai ieftin decât un plin de motorină. Deci, Da, nu, dar mă refer așa, poate unii nu iau în calcul o ieșire în afara țării cu avionul, crezând că e imposibilă. Dar iată că dacă te interesezi puțin, îți faci temele, cum s-ar zice, nu e nicio problemă. îmi place și cu mașina. Dacă pleci pentru 3-4 zile, n-are rost să stai pe drum câte 14 ore dus, 14 ore întors, știi? Normal. Da, și stai să te mai țin puțin, să revenim la momentul în care tu ai făcut pasul de la un șofer de zi cu zi, să zic așa, către o pasiune, nu? Da. Care exista acolo undeva și care poate mult timp a părut imposibilă, nu? Ce a determinat ca Ciprian Lupu, băiatul care are permis, se descurcă, are job de zi cu zi, face pasul către sporturile cu motor, către automobilism sportiv, mai corect spus. Primul impuls a fost în momentul în 2008-2009, când m-am urcat în dreapta lui Manu, la niște teste, prin pădure. Și Ți-ai dorit chestia asta? A fost o surpriză? Cum a fost? mi-am dorit-o. M-am întâlnit cu Manu la ziua unui prieten comun și Și ai spus că ai vrea să experimentezi o mașină de curs. El mi-a făcut propunerea. Vrei să te dai cu mine în dreapta? Zic, normal că vreau. Că eu știam cine e Manu, dar nu m-am dus. Manu Mihalache, dă-mi un autograf. Știi? Și m-am dat cu el în dreapta, în Evo 9 pe care l-avea destul de recent atunci. Și am zis, știi cum mă simțeam așa inundat de adrenalină și efectiv de atunci n-am avut nevoie de ajutor ca să cobor din mașina de curse, să sar peste roll cage și am zis, e un sentiment care nu se poate descrie, știi? A fost primul impuls. Și am zis, ok, e visul meu, îmi doresc, normal că eram spectator profesionist la curse, mergeam destul de mult și am început să merg cu Manu după aceea cam peste tot în țară unde avea raliuri, pe banii mei. Și încet, normal că m-am cunoscut mai cu toată lumea implicată în fenomenul ăsta. Așa, eram oarecum de-al casei, dar în sinea mea îmi doream să fiu acolo la start. Și a existat un click când ți-ai dat seama că totul poate să treacă de la stadiu de vis, speranță, la realitate? A durat mult, îți dai seama, de atunci și până în 2017, când am făcut cursul de pilotaj sportiv, a durat foarte mult. Nu știu, că eu de obicei nu sunt om răbdător, n-am răbdare, dar... Și cum a fost primită ideea asta, cursul pe care l-ai făcut la Napuca Rally Academy, nu? Cum a fost primită ideea din partea lor? Salut, sunt un pasionat, și acolo, vreau să fac un curs, doar că... Nu, a fost... Salut Bogdan, că ne cunoaștem, vreau să vin și eu să fac cursul de pilotaj la voi, știi? Eu așa îi mai ziceam lui Manu, mai în glumă, mai în serios, hai mă Manu, că vreau să fac și un curs de pilotaj. Las că vedem.
Și m-am dus la Bogdan la Raliul Brașovului în 2016, la început, în primul raliu al sezonului. Și am zis, Bogdi, vreau să fac cursul de pilotaj la voi. Bă, Cipri, hai să vorbim și cu Marco, să vedem, de ce nu te duci în altă parte, că poate ar fi condiții mai bune. Na, zic, nu este vorba de condiții mai bune, eu vreau, cunoscându-i, știam ce fel de oameni sunt și am zis, eu vreau să fac cu voi, nu contează condițiile, știi? Și a durat vreun an de zile, un an și, până când au avut timp de mine. Îți dai seama că mai fiind puși în situația asta și nimeni de altfel, dar sincer în anul ăla și câteva luni, de la începutul lui 2016 până în iulie 2017, n-a trebuit să-i spun de 2 ori lui Bogdan. Și când a fost vorba că s-a putut, m-au sunat și am zis... Și te-ai licențiat și ulterior au început și starturile oficiale. Dar mai stăm până acolo. Hai, mai stăm. Că vreau să-mi povestească George de... acum nu știu dacă ambele sunt pasiuni, dar există, cred eu că e pasiune, o chestie care mi se pare foarte tare, deși e inedită. Tu ai participat la niște prezentări de modă, nu? Da. Ce mi se pare foarte tare. Da, m-a adus Magda Coman conceptul ăsta în ea fiind model și defilând prin străinătate, fiind și în scaun cu rotile. Și a adus conceptul ăsta în România, Typic Beauty se numește, unde am fost invitat. Cred că am 6 sau 8 gale în care am defilat pe podium catwalk, așa că Mi se pare foarte fain conceptul. Da, și ăsta, la nivel de exemplu dat comunității, mi se pare foarte pregnant așa și puternic. Da, inițial evenimentul era făcut doar pentru fete, dar trebuia să apară și mirele pe acolo. Trebuia să apară și mirele pe acolo. Am fost eu primul bărbat din România care a spart gheața, să zic așa. Acum are... Ai avut emoții? Sincer. Am avut emoții, da, pentru că orice nou îți dă așa o stare de... Și a fost cu flash-uri, cum vedem prin prezentări de afară, multe blitzuri, multe flash-uri de pe margine. Păi la prezentarea din București, care se face o dată pe an, sunt undeva la vreo 2000-2500 de persoane în fața ta și cu presă și cu fotografii, adică... Dar deja, când a defilat la București aveam deja două defilări la Cluj și nu mai aveam emoții atât de mari. Îți făcuse ucenicia. Da. Și e un sentiment frumos să îmbraci și să poți arăta că poți pune pe tine nu doar training și că poți pune un sacou, o cămașă frumoasă. Am avut noroc și că m-a îmbrăcat doamna Dina Buzatu, care doar s-a uitat la mine și mi-a spus, băi, pui sacoul, cămașa aia, pantalonii aia, pantofii și au picat pe mine ca turnate. Deși tu ai zis acum că nu doar în training, dar tu ești, poate nu la propriu, dar la figurat, un purtător de training FRR în continuare. Da? Federația Română de Rugby. Pentru că, deși acest sport care mie îmi place foarte mult, ți-a creat o neplăcere în viață, să spunem așa, tu ai rămas în continuare foarte apropiat de el. Primul gând după accident a fost, uite ce am pățit din cauza rugby-ului. După ce am început să conștientizez, am zis, e cam cel mai bun lucru care mi se putea întâmpla. Și am reușit, datorită rugby-ului, să trec mai ușor peste trauma asta, fizică și psihică. Pentru că în rugby ești învățat să ieși cu capul sus dintr-un meci pe care îl pierzi și să nu iei în râs adversarul atunci când câștigi. Dacă ai avea o persoană foarte apropiată, să zicem copil sau din proximitatea ta, dar foarte, foarte apropiat, ai avea vreo reținere în a-i permite să joace rugby, ținând cont că, poate la tine există totuși această mică... Nu, și dacă o să am vreodată un copil, o să-l duc la rugby, fie că o să facă de performanță, fie nu, dar este un sport care te formează ca om, care îți formează un caracter puternic, care te învață ce înseamnă spiritul de echipă și să-l ajuți pe cel de lângă tine. Nu, și eu dacă m-aș gete ca mâine în picioare, m-aș duce la rugby. La Old Boys de acum.
Mulțumesc. Hai că nu știu, la, nu știu la 35 încă mai merge acolo în divizia a doua. O selecție la națională, nu știu dacă vorbim, vedem acum. Am văzut că ultimele meciuri s-au jucat cu foarte mulți tineri. Deci la 35... Este o perioadă, foarte mulți au criticat conducerea, dar este o perioadă de schimbare, o perioadă în care trebuie să aducem foarte mulți tineri la echipă, pentru că ăsta este cursul vieții. Ambii, că trebuie să fac paralela asta, ambii practicați sau ați practicat niște sporturi la nivel de performanță, că și tu ai făcut rugby de performanță, tu faci automobilism de performanță, foarte nobile așa. Poate din exterior rugby-ul pare așa mai golănesc. Pentru cei care nu înțeleg absolut deloc regulile, vezi unii care se fugăresc și Da, e și se vorba aia, trântesc pe sport teren. de golan practicat de gentleman. Exact. Iar automobilismul sportiv, dincolo de faptul că e costisitor, foarte costisitor, e tot un sport nobiliar, așa să-i spunem. Dacă privești istoric de unde s-a plecat și la competițiile de tradiție, toate au avut un aer așa mai regal, nu? Să spun. Mai elitist. Elitist. Da, e un sport elitist. Orice să spune. Și tu o simți pe pielea ta când trebuie să găsești resursele financiare. Trebuie să plătesc factorii. Dar am zis că tu ai fost practicant de sport de performanță, dar faci în continuare sport. Și ești, știu că o să sune ciudat, dar cred că ăsta e termen, ești alergător. Da, alergător în scaun cu rotile la tot ce înseamnă curse Ce înseamnă un alergător în scaun cu rotile? Așa să spunem pentru cei care iarăși nu vizualizează. Eu tot timpul mă gândesc nu la cei care vă cunosc, care știu exact sacrificiile pe care le faceți. Mă pun în locul cuiva care poate nu vă știe sau efectiv nu vă știe activitatea. Ce înseamnă un alergător în scaun cu rotile? Nu am avut niciun habar despre ce înseamnă alergarea în scaun cu rotile până în 2014 când o organizație mi-a oferit posibilitatea de a deveni ambasadorul lor a unei curse de alergare care strânge fonduri pentru persoanele care sunt în scaunul cu rotile. Și am zis, nu știu nimica despre chestia asta. Păi, uite-te și tu pe internet, m-am căutat, m-am antrenat, am dat din mâini 800 de metri și am zis că așa ceva n-am nevoie, că e prea greu pentru mine. Dar mi-a venit așa un gând, ei ies pentru noi să alerge, cum ar fi să alergăm și noi alături de ei, știi? Era la Wings for Life? Sau Wings for Life, da. Putem să știi că nu avem nicio reținere de branduri, fără nicio... Și m-am pregătit pentru cursa asta. Am alergat 19 km în cursa aia. Cu scaun între ăsta sau cu handbike? Nu, cu scaunul ăsta. Este permis doar cu scaunul pe care îl utilizezi zi de zi. Nu ai voie cu chestii electrice sau alte scaune propulsate, altfel biciclete. Și după aia ai descoperit handbike-ul? Da, pentru că de atunci am fost încurajat de toți cei din jurul meu să particip la curse organizate de semi-maraton, cross-uri și maratoane. Și am zis, vreau să fac performanță în sensul ăsta. N-am reușit să fac performanță pentru că la momentul acela costurile erau destul de mari, nu găseam ce aveam nevoie pentru mine și am renunțat și am zis, vreau să dedic fiecare cursă câte unei cauze, câte unei fapte. Și așa fac din 2015, alerg sute de kilometri pentru câte une cauze. Ce înseamnă, pentru un profan, ce înseamnă handbike? Sau să zicem bicicletă de mână, nu într-o traducere aproximativă. Este o bicicletă adaptată persoane cu dizabilități, o bicicletă cu două roți pe spate și una, sau invers, și una pe față sau două pe față și una pe spate, cu acționarea pedalelor la mână. Deci, practic, pedalele pe care bicicliștii de zi cu zi le împing cu picioarele, noi le ai la mână și e o mișcare identică, doar că o faci cu mâini. Identică, practic dai cu amândouă mâini odată, nu concomitent. Nu le defazezi. Exact, da. Și cu acel handbike participi la competiții lungi. Semi-maratoane, maratoane. Da, nu? tot ce înseamnă peste 21 de kilometri. Pentru că până mă descurc și cu scaunul manual, dar când ai o cursă de asta de 21-42, un Ironman sau 100 de kilometri, e bine să fii... De-aia te-am întrebat prima dată despre operație. Știu că ai ajuns acolo și pentru că îți doreai să
mergi mai departe cu pasiunea asta pentru alergat, cu ghilimelele de rigoare? Da, eu mi-am dorit foarte mult să fac maratonul de 42 de kilometri, pentru că auzeam pe toți cei din jurul meu că se termină în 3 ore și am vrut să dau așa nu o palmă, e mult spus o palmă, medicilor care mi-au dat de câte ori de trăit. Și am zis, eu vreau să termin maratonul 42 de kilometri în 3 ore. Și m-am pregătit foarte mult pentru chestia asta, am luat startul la primul meu maraton, la kilometru 27 mi s-a rupt roata dreaptă spate. În momentul ăla m-am gândit la domnul Ivan Pațachin și am zis, la terminat cu pagaia ruptă, pot și eu să-i dau. Și am dat mai departe, am terminat în 3 ore și 14 minute, dar a fost așa un vis de-al meu împlinit, că pot face lucrul ăsta. Iar din momentul acela n-am mai avut nimic de demonstrat și m-am bucurat de fiecare cursă care a apărut. Dar eu sunt ăla care răspund provocărilor fără să mă gândesc, fără să întreb despre ce este vorba și în 2019 am fost provocat să particip la o cursă de 100 de kilometri. Am răspuns prezent și de 3 ani de zile... Cât ați fost până la Ploiești și înapoi? Sau... Da, am plecat până la Ploiești, 50 de kilometri și înapoi încă 50 pe de kilometri. jos și ca să înțeleagă lumea, că nu că am luat trenul până pe la DN1, în noiembrie, ceață, erați frig. 4, nu? 4 persoane, da. Eu cu Daniel, Andrei și Memo. Și v-ați plimbat așa, ca nebunii pe marginea drumului, nu? Ca Tot să, o plimbare cum ar destul. fi zis, probabil pentru mulți din mașini, când vedeau pe unii pe marginea drumului undeva între două localități, pe câmp, efectiv, Să știi că părea am fost plăcut surprinși, pentru că oamenii ne vedeau îmbrăcați la fel și cu mesaj pe tricou și am fost încurajați de foarte mulți. Chiar șoferi de tir, nu ne claxonau din spate, după ce treceau de noi, ne dea câte un claxon să ne încurajeze. Foarte frumos. Da. Nu te gândești câtă lume e empatică în situații de astea până nu experimentezi. Da, cursa aceea a fost pentru copii cu autism și de fiecare dată căutăm altă cauză pe care să o susținem prin acțiunea noastră. Și apropo de provocări, până să sărim la domnul care dă de volan mai mult decât de pedale, ai zis că îți plac provocările. Ai luat vreo secundă în calcul Jocurile Paralimpice? Am luat la început, când voiam să fac performanță în alergare, dar ca să faci lucrul ăsta trebuie să faci doar lucrul ăsta, să te antrenezi tot timpul, să ai oameni care să te susțină pe nutriție, echipament și așa mai departe. Din păcate stăm destul de slab la tot ce înseamnă sportul paralimpic în România. Suntem binișori pe înot, suntem binișori pe ping-pong. Pot să vă întreb ceva foarte delicat? Nu-mi răspundeți dacă e mult prea delicat. Ce înseamnă financiar ajutorul pe care îl dă statul în cazul vostru? 100 de euro pe lună. Asta vine sub formă de, nu, e ca un fel de, să zic, pensie? E pensie sau e un ajutor? Indemnizație, scuze. Bine. Și pe lângă asta încă un salariu minim cât pe economie pentru însoțitor. Persoana care ar trebui să te ajute, știi? Da, ție efectiv, în contextul, în condiția, da, aproximativ 100 de euro. Da. Adică benzina la o competiție? Nu-ți ajung, nu? Nu-i ajung. Drumul poate, dacă e relativ aproape de Brașov, nu? Da. Poate până la Cluj te duci cu 100 de euro dus întors, nu? Păi da, dacă am de făcut și recunoaște așa. Nu, am zis dus întors, da. Nu, aici poate am fost răutăcios, dar trebuie spunctate și părțile Nu ești astea, răutăcios, suntem foarte poate ar fi trebuit să urmă. fie remunerată, nu remunerată, că e prost ales termenul ăsta. Poate ar fi trebuit să existe o indemnizație un pic mai... Da, dar uite, aici că putem să ne ducem în altă discuție dacă e să o dăm în teme sociale și chestii de genul. Știi? Că noi muncim, avem program full-time și astea. Sunt foarte multe persoane în situația noastră care preferă să stea cu bănuții pe care îi primesc de la stat, plus o pensie de boală și să stea în fața televizorului. Și poate că uite, în ziua de azi, sincer, chiar destul de multe companii sunt deschise în a angaja persoane cu dizabilități. Da, se complac în situație și nu vor efectiv să meargă să muncească. Bine, poate acolo a lipsit la momentul potrivit fix acel psiholog sau psihiatru, cum ai zis tu, care să-i fi dovedit acelei persoane că poate mai mult.
Eu cred că în momentul în care treci de o margine a unei prăpăstii, da, la modul când cedezi psihic, te rămâi acolo, e greu să mai urci la deal. Poate ați avut și voi momente când nu erați cu totul împliniți cu anumite situații din viața voastră, dar ați știut să vă găsiți mereu, nu? V-ați găsit azimutul, să zic așa, da? V-ați găsit o motivație și v-ați dovedit în primul rând vouă că puteți face mai mult decât cred alții sau decât poate ați fi bănuit la început, nu? Că de asta ați ajuns să faceți performanță la nivel sportiv. Că vorbim de alergare, de handbike, că vorbim de automobilism, așa ați ajuns. Nu că... Chiar nu cred, și fără să vă perii, chiar nu cred că putea oricine. Am încercat și mai multe lucruri și ne-am găsit pasiune. Trebuie să-ți dorești în primul rând, nu? Da. Trebuie să-ți dorești să faci aia. Și apoi ține de ambiția ta. Bine, și de sprijin. Și apropo de sprijin, că vreau să punctăm chestia asta tocmai pentru că nu există restricții. Tu ai avut susținători financiari, sponsori, să le spunem, de-a lungul demersurilor tale? Ai reușit să... Nu, de-aia nici n-am făcut performanță în atletism, dar nu e timpul pierdut, pentru că am văzut că când sportul paralimpic, vârsta nu prea contează. Mie asta mi se pare ciudat și mi-ar plăcea, nu acum că avem noi discuția asta, dar mi-ar plăcea să se remedieze asta, ca oamenii să se sesizeze și să-și dea seama că voi doi, dar și alții în situații dintre astea, sunt niște cauze nobile, unde un ajutor din exterior, o sponsorizare, ca așa e în termeni tehnici, poate ajuta foarte mult la îndeplinirea unui vis sau la depășirea unei bariere. Și vreau să rog și pe Ciprian, care știu că a avut susținători, să ne povestească puțin despre cei care au crezut în visul lui și în cariera lui. Pentru că mi se pare foarte important să punctez că sunt oameni care au fost cu capul pe umeri în ceea ce privește performanța sportivă făcută de cineva în contextul normal ăsta. că, uite, dacă ne ducem în direcția asta, oricât de multă pasiune pun eu în tot ceea ce fac și oricât de multă muncă pun, anul ăsta clar nu ajungeam să atingem performanța de a deveni campion național fără sprijinul partenerilor, că sunt niște costuri de întreținut. Și niște costuri mari pentru cei care nu le conștientizează. O etapă costă de ordinul miilor de euro, o etapă de raliu. Dacă faci 6, 7, 8, depinde câte poți face în funcție de buget. Am făcut 8 din 10 anul ăsta. 8 din 10, acolo sunt niște zeci de mii de euro care trebuie susținuți cumva. E drept că până la urmă e un sport și că unii și îl permit din buzunarul lor, dar pentru că există și lege, adică nu e nimic absurd, există acțiunea de sponsorizare. Da. Și sunt oameni care au fost alături de tine, adică companii. Din fericire, în momentul de față, mai mult decât la început, știi? Pentru că... Da, și tocmai de-aia îmi pare rău că nu e și în cazul lui George, dar poate la un moment dat va fi. Ciprian a demonstrat și presupun că asta a făcut partenerii să vină spre el. Da. Povestește-ne despre cei care au înțeles visul tău, adică așa foarte pe scurt, măcar să-i menționezi și au fost alături de tine. Și tu știi foarte bine cum e pe partea asta, pentru că, ok, și dacă ești pasionat și în momentul în care te apuci, eu mi-am asumat niște riscuri financiare în momentul în care am făcut lucrul ăsta. Mi-am făcut credit la bancă, că n-am o rușine ca să spun lucrul ăsta, în continuare plătesc rate, e ok. Dar nu mă puteam duce la niciun partener cu mapa pe care să fie goală și să nu am ce pune în ea. Chiar dacă am încercat să fac lucrul ăsta. Trebuie să construiești un CV sportiv, trebuie practic. să construiești un CV sportiv, exact. Muncind și luând-o treptat și în primul an cam 90% din costurile pe care le-am avut le-am suportat singur, sincer. Am reușit încet să cresc, să fiu văzut, cu toate că nu sunt avid după chestia asta, dar astfel oamenii care sunt alături de mine în momentul de față au apreciat munca pe care o fac și eu încerc să fac cât mai multe lucruri și din punct de vedere al marketingului, că ne omoară chestia asta,
ca și ei să fie mulțumiți pentru sprijinul pe care mi-l oferă. Păi da, bine, acum să fim cinstiți până la capăt, întotdeauna trebuie să oferi ceva în schimb când primești, da? Că nu e, să zicem pe aia dreaptă, nu e o pomană, da? E remunerarea unor performanțe, da? Pe care, și mai zic o dată, sper că cineva se va deștepta la un moment dat și te va sprijini și pe tine, la modul cel mai serios. Că ar avea de ce, da? Poate mai am Sprijin la mult nivel de demonstrat. exemplu, da. Și în cazul tău, și pot să zic că am observat evoluția ta, sunt convins, acum poate nu sună foarte frumos ce o să spun, dar primele starturi, în postură de forlighter, ulterior de concurent, da? De deschizător de drum, apoi concurent propriu-zis, sunt convins că mulți dintre spectatori sau din cei implicați în fenomen ziceau, a venit și băiatul ăsta, hai mă să lăsăm și pe el. Și a ajuns în 2021 ca unii să te caute în clasament, efectiv, și să-și facă socotel după tine. Adică evoluția sportivă este vizibilă. Și asta e o chestie de lăudat. Da? De la hai să-l primim și pe el la o etapă, poate că are o situație specială. Bine, eu încă rămân așa marcat și oarecum nu-mi vine să cred când colegii stau și se uită pe puncte și suntem aproape, e acolo, știi? Încă poate că nu realizez nicio chestie asta. Poate n-am spus asta și poate nu s-a înțeles. Concurezi împotriva, deci ești singurul concurent în scaunul rotulat în România, unul dintre puținii din lume, și concurezi de la egal la egal, adică nu se face rabat de la nimic. Singura derogare, să zic așa, este că tu ai niște comenzi adaptate pe mașină. În rest, respecti clase, clasamentul e cel general, sau mă rog, al clasei respective. Banii sunt tot aceiași cheltuiți de toată lumea, da. Adică... Și s-au făcut niște derogări în a monta o comandă manuală, da, care, din ce știu eu, din Italia, e o comandă specială pentru mașina de concurs și ți se permite să-ți iei, dacă vrei, scaunul în mașină, nu? Da. Când e cazul să-l ai, să-l folosești. N-am avut loc până acum. Da. Dar nu e o derogare specială, știi? Și uite, mai mult de atât, că acum pregătim, e ceva în lucru, e foarte multă activitate la Federația Internațională de Automobilism Sportiv, dar pe începutul anului o să fie emis un comunicat de presă în care o să se confirme că sunt prima persoană tetraplegică din lume care a câștigat un campionat național. Nu te felicit nici acum că nu mai urecheat. Nici mie nu-mi vine să crești, adică cred că pe lângă bucuria mea și satisfacția muncii mele, cred că mă bucură mult mai multe lucruri, în primul rând că cei care m-au susținut și colegii mei de la Napoca și partenerii mei și știi, sunt mult mai multe lucruri în spatele titlului ăstuia decât bucuria mea personală. Păi știi că încă nu e menționat pe cei care te-au susținut, deși ți-am dat ocazia. Mi-ai dat ocazia, nu i-am menționat. Să dăm cezarului ce al cezarului, îți mai zic o dată. Da, păi compania BioCircle Surface Technology din România, dar compania mamă e în Germania. Normal, teme de friction prin Textar România și unde ai avut și tu un foarte mare aport. Da, nu despre asta e vorba. E vorba de oameni care susțin chiar un proiect frumos, da, și merită și partea lor. Și ei mi s-au alăturat și pe lângă pensiunea Simonte din Poiana Brașov și Work Support Agency din Brașov. Partea care mă bucură și mai mult este că efectiv au venit alături de mine pentru ceea ce fac și nu prin relații și cunoștințe și așa mai departe. Eu vă văd din exterior și ambii știți, și mă rog, sunt mulți care înțeleg noțiunea de atlet Red Bull. Eu văd atleți Red Bull pe amândoi. Este strict părerea mea. Am voie să o spun, mă bate nimeni. Prin ceea ce faceți, prin exemplu pe care îl oferiți și prin faptul că sunteți persoane care au o imagine publică, dar nu ieșiți din când în când dintr-o grotă și asta. Ambii aveți o oarecare imagine și puteți crea plus valoare, dacă vrei, pot să folosesc asta. Eu vă văd la nivel de atleți Red Bull. Și poate că într-o altă țară s-ar fi făcut acest pas.
Nu vreau acum să o ridic la fileul nimănui, deși poate se sesizează cineva, dar știi cum e? Ambii aveți aripi în ceea ce faceți. Poate mai multe sau mai mari decât au concurenți direcți ai voștri, nu în anumite clasamente. Da, gata, că nu vreau să să supăr. Poate o să ajungă cineva într-o companie de asta și o să aibă ochi și pentru latura asta la alta. Așteptăm. Da. Acum, că poate v-ați relaxat puțin cât de cât. Acum vine greu. Sunt două chestii, iar și am zis și mai devreme că vă pun întrebări, acum sunt chiar personale și vă dau fiecăruia libertatea să le evitați. Dar eu nu vreau să le punctez ca să vă fac în vreun fel să deveniți nostalgici și sper să nu deveniți prea nostalgici. Vreau să le punctăm la nivel de exemplu, iarăși, pe care puteți să-l oferiți. Și o să încep cu George și o să-l întreb de ce are un tatuaj. Da. Nu că e o problemă că ai un tatuaj, dar nu e un tatuaj oarecare. Și mi-ar plăcea să ne spui povestea acelui tatuaj. Nu este o problemă că am un tatuaj, nu l-am la vedere și chiar dacă l-aș fi avut la vedere nu m-ar fi deranjat cu absolut nimic. Îmi pare rău că nu la vedere, că mi-ar plăcut să-l și vedem, dar o să-ți dau o poză să-l pui aici, cum fac așa, știi? Aici, butonul e aici. Da. Este o poză cu fratele meu pe care l-am pierdut în 2009. O poză a noastră din copilărie și mi-am dorit foarte mult să l-am, cu toate că l-am în suflet și în minte tot timpul, să l-am și pe piele. Și m-am căutat foarte mult timp un salon cât de cât adaptat, unde să mă pot duce ușor, fără să fie prea multe trepte. Un salon care să tatueze exact ce vreau eu, ce îmi place mie. L-am găsit, nu m-am gândit de 2 ori, m-am dus, l-am făcut și sunt foarte mândru că l-am pe mine. Bine, să știi că eu nu te-am întrebat de tatuaj, propriu-zis, ci de fapt ăsta, că el are o poveste. Da. Și pe lângă câte ți-au fost date să le trăiești în viața asta, a zis Dumnezeu să-ți mai dau și o palmă. N-a fost totul lapte cu miere. Deci ai mai primit o lovitură, să zic așa. Da, practic în 2009, mâinile și picioarele mele, fratele meu care avea grijă de mine 24 din 24, în urma unei probleme la inimă, s-a stins. A plecat și de acolo a fost un moment în care am căzut și practic am luat-o iar de la zero să mă remontez și să îi țin și pe mei, pe părinții mei devastați, bineînțeles, să-i țin puternici, să ne susținem unul pe celălalt. Și acum ești singur la părinți? Acum nu sunt singur la părinți, mai am o soră care este căsătorită, are familie ei. Dar nu o să înlocuiesc niciodată pierderea unui copil. Normal. Dar eu voiam să punctez, repet, nu fără să devenim lacrimogeni, voiam să punctez că totuși încercările tale nu s-au oprit în momentul acelui meci și după aia cu reinventarea. Și probabil viața mai are de altă parte, încercări pentru mine. Cred că ți-ai dovedit singur și nu e nevoie să dovedești altcuiva cât și singur că din tot ai câte puțin de învățat din orice încercare de asta și devii un pic mai puternic cu fiecare. Știi cum erau muncile lui Hercule? Cu fiecare munca lui George Baltă devii un pic mai puternic. Da, toată lumea mă întreabă, chiar de curând am primit o întrebare, cum reușești să treci peste momentele grele, știi? Și băi, am ajuns la nivelul în care știu că tot ce este mai greu în viața asta este să pierzi pe cineva și nu mă mai îngrijorează orice nimic și o pui pe aia la sfârșit. Facă-se voia ta, știi? Și aia e acum ce... Nici nu-mi doresc să știu ce îmi rezervă viitorul, știi? Le primesc așa cum vin. Fie că sunt bune, fie că sunt rele. Până la urmă... Da, toate trec în viața asta. Chiar dacă pare absurd, dar n-ar fi nimic amuzant sau nu te-ar împlini cu absolut nimic faptul să știi ce se va întâmpla. Trebuie să le lași să mai vină așa de la sine. Da. Ai zis că poți să mergi până în Germania cu mașina, nu e o problemă. Da. Și tu o să-mi spui acum că am fost până în Italia cu mașina. Da, dacă nu vrei, nu te... Dar acum mi-aș dori să nu devii emoționat de momentul ăsta. Dar... Hai că știu ce vrei. Da, știu. De ce să nu? Pentru că ce ai făcut tu, eu nu știu dacă eu aș putea să fac sau altul.
Și iarăși, o Vezi? spun a 1000 oară în discuția asta, e un exemplu de până unde poate să meargă voința unui om. Și acum, pentru că știu că ai făcut o dedicație specială după titlul de campion național, M-a Aș văzut vrea toată să- lumea la știrile așa, sportive. și stai puțin, ai dovedit latura foarte umană. Care e problema? Da, adică a lăcrimat, asta vrea să zic. Vezi, Că a fost sensibil și a lăcrimat. da, uite, vezi că eu cu George suntem destul de diferiți ca și oameni, așa, dar oarecum avem foarte multe lucruri în comun, știi? Și nu, normal, că pe lângă chestia asta aparentă că folosim niște scaune și am trecut prin asta, am trecut și prin alte lucruri mult mai nasoale, zic eu, decât faptul că folosești un scaun rulant ca să te deplasezi. Și da, în 2018, mă rog, pe taică-miu l-am pierdut în 2006, pe mama din cauza unui cancer pulmonar am pierdut-o în 2018 și ne-am luptat așa destul de mult și am vrut să fac tot posibilul ca să îi fie cât mai ok și normal, pentru că a avut grijă de noi, zic eu că am reușit. Și când lucrurile deveniseră destul de grave, pe sfârșitul anului 2017 și medicii de aici au zis ok, nu vă mai chinuiți că n-are rost, eu am fost încăpățânat și am plecat așa asumându-ne riscul ăla cel mai rău, ne-am urcat în mașină cu aparat de oxigen și cu toate cele și am făcut neîntrerupt drumul România-Italia și am mai câștigat niște timp. Cine a condus atunci? Eu am condus integral. Ca nebun. Păi asta voiam să zic, că uite, vezi, și sunt ferm convins de asta. Nu pot să fac oricine așa ceva. Nici într-o situație super comună sau comodă, cum vrei să-i spui, fără să fie cazul să conducă folosind doar mâine și asta, chiar nu cred că poate să facă oricine așa ceva. Și exact cum ai zis tu, ai mai câștigat niște timp. Așa cum de câțiva ani încoace câștigi timp, nu? Că orice timp scurt e de fapt un timp câștigat față de alți concurenți pe care îl obții pe o probă, așa am fost atunci. Culmea e că ne dorim ca timpul ăla să fie cât mai scurt. Vezi, unul dintre paradoxurile din viață. Atunci ai vrut să dilați timp. Atunci Și ai reușit. Da. Și de-aia mie mi-a plăcut foarte mult că ai dedicat titlul ăsta obținut în 2021 mamei tale. E normal. Și de asta am vrut să punctez momentul. Nu ca să te fac acum să fii, da? No. Dar iarăși să te urci în mașină, cum ai spus tu, că nu e te-ai urcat, gata, hai că mă opresc, nu știu în asta, ai urcat butelia de oxigen, toate alea. E o dovadă de tărie de caracter. Punct. Eu zic că atunci când ești în situații de astea mai delicate, te întărești așa și... Dar și toate că sună ciudat, nu doresc nimănui să ajungă să găsească puterea aia, știi? Adică să ajungi într-un moment în care Se să-ți găsești... clișeul ăla acolo. Exact. Și când nu mai poți, mai poți puțin. Da. Și cred că am transformat amândoi, și eu și Ciprian, încercările astea pe care ne-a dat viața în motivații. Da, și adică mie mi se pentru pare ei, știi, foarte important. chiar dacă nu mai sunt printre noi, de undeva de acolo. Eu nici nu mi-aș pune problema că n-ar fi mândri de voi, ba din contra, pentru mine e o certitudine că eu așa simt când se întâmplă niște lucruri în viață și cei care rămân aici printre noi fac niște chestii la anumite niveluri, sunt sigur că de undeva cineva se bucură. Chiar dacă noi nu știm să percepem cum e bucuria asta, că nu o vedem, nu o simțim, dar eu am această certitudine. Și cum e vorba aia, să ne bucurăm că au fost, să nu plângem că s-au dus, știi? Hai să nu să depășim subiectul, să-i dăm mai departe. Eu nu vreau să te repet, sper că ai înțeles foarte bine de ce am vrut să punctez și momentul ăla. Nu-mi place
conceptul ăsta de discurs motivațional sau cumva s-a bătut multe monede în ultimul timp pe chestii de genul ăsta și foarte multe sunt fabricate, foarte mult marketing, să o spunem pe aia dreaptă și... S-a făcut o afacere din chestia asta. S-a făcut o afacere, da. Pe de altă parte, ok, sunt unii care sunt foarte vandabili, au niște povești, le împachetează pompos asta. Dar, pe de altă parte, eu stau aici la discuția asta cu doi oameni care în orice moment ar putea fi cu adevărat niște vorbitori motivaționali, să nu zic speakeri. Că, să vă întreb o chestie așa și să vă gândiți puțin la ea. Cum vi se pare, sau mă rog, aveți senzația că oamenii nu știu să se bucure în general de ceea ce au și ajung să regrete după ce nu mai au? Ați trăit senzația asta vreodată? Eu am trăit-o, da. Uite, și chiar în legătură cu fratele meu. N-am știut să mă bucur de el, nu am știut să-i spun te iubesc, nu l-am apreciat atât cât trebuia. Toate că făcea pentru mine absolut tot. Dar, din păcate, ajungem în punctul ăla în care apreciem după ce nu mai sunt. Da, și vă întreb asta și pentru aș fi putut petrece mai mult timp cu el înainte. Eu eram cu Ruibi, la un moment dat a apărut și Job, Ruibi și uitam pur și simplu de familie, de el. Întreb chestia asta pentru că și eu o simt pe propria îmi pierde, dar văd și în jurul meu, ne pierdem din ce în ce mai des și din ce în ce mai tare în detalii care n-au nicio relevanță. Și omitem lucrurile care sunt cu adevărat importante în viață. Cel puțin eu așa simt. Așa e lumea asta în viteză acum, nu știu. Suntem mai superficiali? Da, absolut, clar. Mult mai superficiali. Am ajuns să mă bucur când, cu toate că știi că nu cer ajutorul decât foarte, foarte rar. Când da, chiar e adevărat, nu cere ajutorul nici când, sau mă rog, refuză și să-l împingi. Se descurcă singur. Da, am ajuns să mă bucur când, eu știu, mai plec seara de la birou și fiind facultatea foarte aproape de birou, acolo mai trece câte un tânăr așa la 18-19 ani și am ajuns să mă bucur când se oprește și doriți să vă ajut, adică efectiv atunci am dat seama că mai avem o speranță, știi? Acum mă așteptam să zică, se bucură că vede câte o tânără și o clasă. Și m-am așteptat să zică ceva ce adică. No, acum. Dar cred că se bucură și de asta, mai ales vara. Hai că acum gata, i-am 2 palme, pac. Am avut ocazia la un moment dat să fac un scurt interviu, un one-on-one așa, din păcate nefilmat, că aia ar fi fost pentru mine o chestie foarte faină, cu Alex Zanardi, care cumva este o medie între voi doi, un pic amplificată, să spun așa. Mult amplificat. Hai mă, eu acum vreau să știu cum e. Acum cred că a avut și norocul să nască în altă țară, știi? Da. Alex Zanardi, pentru cei care nu știu, este un fost pilot care a activat chiar și în Formula 1, chiar dacă performanțele de acolo nu au fost la nivel înalt, dar a avut performanțe mari în Statele Unite, în seriile din Statele Unite, kart, IndyCar și care în urma unui accident foarte stupid, când monopostul lui, așa ca să fiu foarte plastic, s-a pus de latul pe circuit și a fost despicat ad literam de un monopost venind din spate, a rămas fără picioare. Și din momentul ăla, după o convalescență destul de lungă și el a fost on the edge, adică a fost în elicopterul care îl transporta la spital, a fost la limita limitelor. S-a reinventat și a devenit sportiv paralimpic cu multiple medalii, aur, argint, bronz la Olimpiade, la Rio, la Londra și din păcate de curând a avut un alt accident, a fost lovit în timp ce mergea cu un handbike mult mai performant. Da, s-a antrenat pe stradă și poate se sesizează cineva că există handbike-uri mult mai performante decât ce ai tu și poate vine Moș Crăciun și la tine. Există o poză cu Zanardi în care ține handbike într-o mână. Da, ăla o știu, eu am văzut handbike-ul ăla, ăla e un șasiu făcut de Dallara, by the way, da, din fibră de carbon. Deci poate cineva îi va face cadou lui George la un moment dat un handbike cu adevărat performant. Dar asta voiam să zic, am avut ocazia acestei discuții cu Zanardi, care, în primul și în primul rând, e un om care se marketează foarte bine, trebuie să o spunem. Are o imagine care s-a construit pe bună dreptate, știe să nu profite, că ăsta e un termen incorect, dar... Să scoată în evidență. Da, știe să povestească
să-și povestească viața la nivel de exemplu pentru alții. Și i-am zis că dacă îl deranjează întrebarea mea, îmi cer scuze, dar l-am întrebat dacă ar putea, și repet, sunt conștient și acum că poate e imbecilă și răspunsul la prima vedere e super simplu. Am întrebat dacă ar putea să schimbe, dacă ar fi schimbat momentul în care i s-a transformat total viața, momentul în care a rămas fără picioare. Și mă așteptam să zic că normal, nu? Dacă era cumva o întrebare banală. Și mi-a spus că nu. Și a zis așa și a fost foarte rapid, dar nu părea un răspuns construit, fabricat. Și a spus, cine știe câte aș fi putut să fac, dar există posibilitatea ca tot ce am reușit după, el având ulterior participări și în competiții auto, chiar fără picioare și chiar în curse de anduranță de 24 de ore, da? Azi e posibil, adică mai mult ca sigur tot ce am realizat după nu se mai întâmpla. Și eu nu știu ce aș fi făcut dacă rămâneam întreg atunci. Poate n-aș mai fi avut nicio motivație, poate nu mai ajungea la aproape 50 de ani campion paralimpic. Da, spune de... Acum nu vreau să vă pun aceeași întrebare, că repet, dar voi conștientizați că aceste accidente care au avut urmări deloc fericite v-au deschis niște perspective și v-au ajutat să aveți o viață specială în sensul bun? Tu știi că eu recunosc tot timpul lucrul ăsta, adică răspunsul e oarecum similar, că nu știu ce aș fi făcut și nu știu, la noi eu știi că tot timpul spun... Sigur, făceai de mai multe ori baie la mare în concediu. Da, tot timpul spun că datorită incidentului ăstuia și nu din cauză. Asta vreau să zic, și stăpânești diferența dintre datorită și din cauză, să fiu foarte clar. E destul de simplu, da? Trecem peste. Da, nu... Gândește-te că eu atunci probabil îmi doream și cu siguranță realizam să plec în altă țară să muncesc, că așa era la vremea aia, știi? Și clar toată pasiunea asta pentru motorsport și tot ce nu s-ar fi materializat. Deci de asta sunt 100% conștient și sigur. Sunt sigur că nici George n-ar fi mers la prezentări de modă, că fiind așa mai masiv, nu stătea bine costumul pe el. Să știi că am primit oferta asta înainte să am accidentul, să mă duc să defilez în niște blugi. De ce trebuie mie așa ceva, știi? Adică lasă-mă în pace că eu fac rugby. Dar, cum a spus Ciprian, da, recunosc. Accidentul ăsta este cel mai bun lucru care mi se putea întâmpla. Mi-a deschis ochii foarte mult și nu zic eu acum că n-aș fi reușit să fac atât de multe lucruri, să cunosc, să văd atâtea locuri, să cunosc atât de mulți oameni dacă nu s-ar fi întâmplat. Deci vezi, asta iarăși folosesc termenul ăsta repetitiv. Și asta e un exemplu, că trebuie să știi cum să iei lucrurile care vin. Ok, și când nu ți-e servită pe tavă o direcție a vieții pe care ai fi dorit-o sau ai fi visat-o, ai varianta să te pui în fund să faci ca un copil răzgăiat sau să îți dai un reset, nu? Să fii un restart. Să-ți povestesc că înainte de accent eu am avut accentul pe 11 martie și pe 6 martie este ziua mea de naștere. Și m-a sunat mama și eu cu voce, mama, urări de alea, cum face orice mamă, și eu i-am spus cu voce tare direct, mamă, îmi doresc să devin cunoscut, de atunci îmi doream, în lumea rugby-ului, știi? Și 5 zile mai târziu scriu ziarele, dar nu așa cum mi-am dorit eu, scriu ziarele de pe George Baltă, rugbyistul care și-a rupt coloana. Adică am ajuns oarecum cunoscut, dar nu așa cum mi-am dorit. Da, poate greșesc. Stai că vreau să-ți punctez o chestie, știi, legată de Zanardi și că dacă e să o luăm din punct de vedere medical, una e să ai amputate picioarele, știi? Știu. S-ar spune, el este modelul mai simplu de persoană cu dizabilități decât noi. Da. Alex, tot timpul când stăm așa malintă, Zanardi de România, zic, oprește-te că n-are nicio legătură. Da, eu știu la ce te referi. El a compensat lipsa picioarelor cu o dezvoltare a musculaturii mâinilor și forță foarte mare în mâini. Și într-adevăr e diferență, n-am spus nu, doar că el este un exemplu și el a îmbinat cele două activități sau pasiuni ale voastre.
automobilismul pe care încă îl mai practic, până la al doilea accident, cel de curând, care deocamdată e într-o ceață, așa nu se știe ce va urma, cu alergarea la nivel, când dai aur la Jocuri Paralimpice, mai mult de atât nu se poate. Ori din moment ce a fost acceptat că au fost la un moment dat interzis la Maratonul Londrei, am citit, pentru că scotea timpul de nu explica nimeni? Da, e posibil. Acum și... Adică la performanța aia de a ajuns să... Dincolo de faptul că el este și un ambasador de marcă și probabil... el are o imagine la nivel mondial foarte bine construită. Dar dincolo de orice, există și în el un munte de voință și de dorință. Am vrut să zic o chestie pe care am uitat-o. Nu. Cum e, toată lumea vorbește de planuri și nu vreau să vorbesc de planuri, dar pot să punctez provocări, să zic așa. Și aș vrea să încheiem așa într-un ton optimist. Pe George oricum l-am provocat mai devreme să se ducă spre Jocurile Paralimpice. Am alt plan, dacă mă trebuie să spun. Sper să-mi iasă. Vreau să zic nu vreau să vorbesc de planuri de viitor, dar mai ales în cazul vostru îmi place că există gânduri și dorințe și asta. Și acum nu vreau să intrăm acolo unde nu e bine să discutăm încă, dar dacă există lucruri pe care le putem menționa, mi-ar plăcea foarte mult să îmi dați așa niște gânduri de viitor. Ar putea să vă vadă de acum înainte cei care poate nu v-au... Chiar a prins rădăcini foarte, foarte puternice în ultima perioadă. Am văzut de curând, nu știu dacă ați văzut pe Netflix, 14 vârfuri. Trailerul doar, dar... Să te uiți la film, este un film, cred că cel mai inspirațional film pe care l-am văzut în ultima perioadă, în ultimii ani. Și am înrădăcinat și mai multă dorință în mine de a pleca într-un tur la României, în scaunul cu rotile, bineînțeles cu un handbike care să mă ajute. Și sper eu că 2023, dacă sunt sănătos și recuperez bine umărul, din primăvară să o iau din loc. Pentru că, nu știu, e așa o chestie pe care mi-o doresc de foarte mult timp. Ideea mea a fost mai mică, să zic așa, de a coborî într-un handbike de la Bălea. Dar am spus, cred că pot mai mult, știi? Și vreau să pun pe foaie și financiar și tot ce înseamnă logistic în 2022. Toată nebunia asta, un tur a României și după în 2023 să o fac. Asta cu a coborî de la Bălea, poate din exterior pare ușor, dar mi se pare complicat. Este foarte complicat. Mi se pare foarte complicat. Ok, e greu la deal. Știi cum e? Ca să să folosim vorbe de astea din popor, e greu la deal. Este foarte complicat. Dar la vale mi se pare mult mai complicat. Depinzi foarte mult de condițiile meteo, depinzi foarte mult de trafic, că nu o să închidă nimeni Transfăgărășanul pentru tine, știi că faci chestia asta, dacă ai alege bine ziua, mi s-ar părea o fereastră de timp de câteva ore pentru o cauză dintre asta. Cred că da, dar asta cu turul României mi se pare mult mai ok și aș vrea să fac o strategie cât mai bună și într-un timp cât mai scurt să fac treaba asta. Ok. Aici eu văd două variabile importante. Odată e de voință, nu vreau să zic că sunt sigur că ea există sau se va amplifica la momentul potrivit. Odată există partea fizică, da? Cu ce vii tu. Și odată, o spun eu, ca să nu o spui tu, trebuie să existe și cei care vin în spatele tău. Pentru că clar vei avea nevoie de niște parteneri pe care eu sper să-i găsești. Și, cum am spus și mai devreme, mi-ar plăcea foarte mult să se sesizeze câte unii pentru care ar fi o nimica toată să susțină un proiect de genul ăsta. Da. Practic sunt, nu știu, 2500-2600 de kilometri, dar nu-i poți face dintr-o dată normal. Și ai nevoie de... Mi-ar plăcea la un moment dat să povestesc despre reușita lui George acest tur. Indiferent de context. Așa că... Doamne, știu să se poată face și să mai venim la un podcast să povestim despre asta. Pentru că... Păi știi cum e, win-win situation. Asta ar însemna ca peste 2 ani să mai existe aceste discuții și în al doilea rând
să-ți iasă exact cum îți dorești. Și, de fapt, și de drept, peste toate, ar însemna că și fizic se recuperează și umărul și ți-ar fi super bine. Da, eu i-am dat termenul umărului să recupereze până în luna mai, să fie 100% și de acolo să încep nebunia asta. Șeful frânărilor eficiente? Doamne ajută. Știi cum e? Că acum râdem, glumim, dar că tot ai pomenit de partenerul tău textar care fabrică plăcuțe de frână, ca să fiu foarte direct. Să fii Sisteme rapid de așa, frânare, da, ok. știi cum e, să fii rapid mai reușești, dar să te trebuie mai și să oprești te la timp e o oprești, problemă. E destul de important să te oprești. Și mai ales la vale, știi că e mai dificil. Da. Și acum, dincolo de orice, pentru că eu am și experimentat sistemul tău de comandă din mașină foarte de aproape, mi se pare foarte dificil și sunt conștient că și în oraș, în trafic urban, să frânezi cu mâna, să știi să dozezi o frânare cu mâna, mi se pare foarte complicat. Pare simplu, Trebuie să cunoști până mașina la... până foarte când bine ești pus în fața faptului. Te obișnuiești. Ia zi-mi, știu că la un moment dat, tu ești acum la a doua mașină de competiție pregătită de tine Deja... și ai o mașină care la un moment dat îți doreai să le oferi ocazia și altora să experimenteze pilotajul sportiv. Mă chinui, adică am de vreo 2 ani de zile în cap lucrul ăsta, dar am fost la un pas acum în toamnă, da, din cauza contextului am amânat-o și cu siguranță în primăvară o să se întâmple așa, o să fie o acțiune comună în Apocarali Academy, Fundația Motivation România și eu la mijloc, pentru că sunt și într-o parte și în cealaltă. Și eu o să-mi pun la dispoziție mașinile de curse pentru câțiva pasionați Stai să vezi că... câțiva Și apare cineva mai rapid decât el și o să-l bată de acum, avea probleme. Competiția este bună. Și cred că are nevoie, Ciprian, de un competitor. Am nevoie de... Da. Da, deci câțiva colegi de suferință, ca să zic așa, utilizatori de scaun rulant, că probabil majoritatea vor fi băieți, dar dacă vor fi și fete doritoare, o să mergem o zi pe un circuit, probabil la Târgu Secuiesc, să experimenteze puțin din ceea ce simt eu. Știi? De la A la Z, așa, cu tot ce ține, urcat în mașină, coborât și câteva noțiuni de mers. Și așa la nivel personal, sportiv, planuri la nivel sportiv, zi-mi așa, eu am niște bănuieli, dar spune-le tu prin cuvinte simple. Clar că îmi doresc să merg din ce în ce mai tare. Stai puțin să zic și aici, că mi ridici puțin la fileu. Când zice că își dorește să meargă din ce în ce mai tare, realitatea a dovedit că Ciprian, și acum nu vreau să jignesc pe nimeni, nu vreau să supăr pe nimeni, dar Ciprian e mai rapid decât piloți care pilotează clasic, da? Să spun așa. Și a dovedit. Adică, ca să o zic eu, să nu o spui tu, pot să o zic eu, n-ai fost ultimul din clasamente. N-am fost și ca să mai fiu sincer și cei care știu, adică iar las modestia deoparte, știi? Asta e mai bine așa. Nu pot să zic că am avut niciun material de concurs foarte, foarte bun comparativ cu alte mașini. Asta, adică mașina, ca să înțeleagă toată lumea la mașina. ce se referă. Acum, probabil pentru că anul ăsta, ok, mi-am dorit foarte mult să am o mașină făcută de o companie care dezvoltă pe plan motorsport mașinile in-house, ca să spun așa. Încă nu am vreo 60.000 de euro ca să o achiziționez, dar la anul, pentru că contrar a ceea ce spun unii, depășesc statutul de debutant, o să merg cu Golful la raliu pe asfalt și o să fie altceva. Și tu nu vrei să ne zici dacă miroase Europa sau nu? Da, încă un plan e acela de a mirosi puțin
din mașina de curse. Adică de a merge la competiții internaționale. Internaționale, Și nu doar la cele care se desfășoară sub patronaj internațional în România. De a merge efectiv afară la competiții. Măcar o etapă îmi doresc. Acum să vedem cum calculăm bugetul, cum ne situăm. E clar că în afară o să trebuiască să închiriez o mașină care să respecte normele de acolo, dar eu zic că e realizabil. Eu vreau să vă mulțumesc pentru timp. Și aici voi înțelegeți de ce zic asta. Și vreau să vă mulțumesc la modul cel mai sincer pentru lecții. Pentru că eu consider, chiar dacă poate voi ați spus chestii pe care le-ați mai povestit de 10 de ori sau de asta, care poate s-au banalizat, că le cunoașteți și le luați foarte ușor. Mamă, tu știi cât te-ar fi costat acum să fi ținut aici un speech motivațional la ce ți-am zis noi? Lasă că fac plata după. Știi că sunt foarte bogați și o să fac plata după. Nu, dar fiecare, și eu de-aia am ținut să veniți împreună, chiar dacă cumva aveți arii de interes diferite și domenii de activitate diferite, totuși congruența asta lecțiilor pe care le-ați dat, eu sper să fie înțeleasă exact așa cum trebuie de către cei din jur și poate sunt unii care vă cunoșteau, dar au descoperit chestii altfel la nivel emoțional sau la nivel de voință. Și speranța mea este către cei care nu vă știau și au descoperit niște oameni care au povești de viață, tată, ca să zic așa. Vă mulțumesc mult. Acum eu iau de bună provocarea ta. Deci îți promit că dacă te întorci de la Jocurile Paralimpice și dacă nu va mai exista asta, fac pe dracu un 4 și facem o discuție să-mi povestești cum e să mergi la nivelul ăla. Ținem provocarea asta? Da, sigur că da. Dacă... Și trebuie să mai facem un podcast și când se întoarce Ciprian campion european sau ceva, la vreo categorie. E ok. Acum, în loc să mulțumesc, ți-ai ridicat la fileu. Ce facem? Dai așa peste tiflă. Știi că nu mă arunc chiar așa de departe. Da, acum ascultătorii și privitorii o să zic, dar ăia ce fac? Că n-au ajuns nici acolo, oare? Păi nu, dar tu ai dat un orizont de timp să fim noi sănătoși până în 2023 și ți-am zis, eu îți promit, dar nu, că nu e. Când e 2000? Când e Olimpiada? 2024, că a fost 2020, da. În 2024, Paris, parcă. Nu ți-e dor de Paris? Mi-este dor de Paris. Oricum o să mă duc, eu sper să mă duc la Cupa Mondială de Rugby din 2023. Unde ar fi? În Paris, în Franța. Uite, numai bine, te duci să studiezi dacă au asfalt de calitate. Eu știu că au asfalt de calitate, că merg nebunia la Turul Franței și e ok. Da, dacă ar fi să mă duc la Paralimpice, m-aș duce cu scaunul de alergare, nu cu handbike-ul, și ăla să alergă pe pistă. M-aș duce la probe de-astea mai scurte. Viteză, practic, nu la anduranță. Cu toate că îmi place mai mult anduranța, dar acolo cred că costurile sunt mult mai mari. Asta undeva acolo, un gherul internetului. Că poate te vei uita și zici, am făcut așa o pseudo-promisiune, trebuie să mă țin de ea. Da. Vă mulțumesc. Mulțumim și noi. Mersi și noi.